care nu merge nici într-un bal, așa, fetele noastre umble cu păr lungi, plătite, așa, este fetele frumoase, cistite, așa, care nu umblă... Am înțeles. Dar nu-i vorba despre chestia asta, m-ați înțeles dumneavoastră greșit. Nu. M-ați înțeles greșit. Așa. Eu vroiam altceva, dar... vreau să ne puneți o întrebare. Nu se pune problema. Sunt pentru niște elevi. Sunt foarte frumoși. Foarte frumos. O întrebare. Vreți? Sunteți de acord? O întrebare, uite, el a priceput. Așa. Și ce întrebare vreți să le puneți? Păi să fie cinstit. Nu, întrebare. Întrebați ceva. Să întrebați pe ei ceva. Ceva de exemplu, uite, o doamnă mai încolo a luat o funie de ceapă și a întrebat câte cepe sunt pe funia asta. Așa, 12, 13. Uite, vedeți? Ceva de genul ăla. Întrebați dumneavoastră o întrebare din genul Puneți o întrebare, nu știu, despre ce știți dumneavoastră. Nu știu ce să zic. Păi, nu dau cu seama ce întrebare e asta. Zice, ce să zic? Ai priceput, nu știu ce întrebare să zic. Nu, să zic așa, că e o fată să fie cinstită. Nu, cum să fie? Așa. De exemplu, ceva de genul, cum să zic, câți cai să pot fi hămați la o căruță? Deci 2 cai. Nu, ceva de genul ăsta. Așa. Câți cai pot fi hămați la o căruță? Atât. 2 cai. Dar trebuie să întrebați dumneavoastră. Înțelegeți? Ziceți și eu vă filmez. Așa. Eu vă pun eu vă spun. Cât cai, așa. Întrebarea dumneavoastră pentru boboci este și dumneavoastră spuneți cât cai pot fi înhămați maxim la o căruță. 2 cai. Deci maxim 2 cai. Maxim 2 și 6. Și după aceea dați răspunsul. Da. Bun. Da. Nu, și ea va spune, întrebarea dumneavoastră este... Motor, acțiune. Da, întrebarea dumneavoastră este și atunci dumneavoastră întrebați. Câți cai pot fi înhămați maxim la o căruță? Maxim 6 cai. Ăsta e răspunsul. Ăsta e răspunsul. Și dumneavoastră spuneți întrebarea. Să pui tu întrebarea. Așa, 6 cai. Ok? Deci, întrebarea dumneavoastră va fi câți cai pot fi înhămați... Da, nu. Cât cai pot fi înhămați maxim la o căruță? 6. Ok. Asta e răspunsul. Da? Dumneavoastră trebuie să puneți întrebarea care am spus-o eu. Da. Câți cai sunt înhămați? Când va spune Teodora. Deci, da, întrebați. Așa. Dubla 10, domnul merge. Întrebarea dumneavoastră pentru boboci este? 6 cai. Asta e răspunsul. Da, și este și 2. Întrebarea. Așa. Trebuie să formulați întrebarea. Dar spuneți voi. Câți cai pot fi înhămați la o căruță? 2. Dar mă, tu... Haide că vă întreb pe voi. Așa. Da, acum. Noastră n-ați înțeles, nu m-ați înțeles ce... Păi, dar despre ce e vorba că nu înțeleg? tu trebuie să le întrebi pe ei. Deci, să întreb eu pe... Da, dar eu vă spun și după aceea. Deci, ea va zice, fata va zice, care este întrebarea? Lasă că nu furăm tibii, da. O secundă. Să nu filmează. Da, deci, ea va spune. Așa. Care este întrebarea dumneavoastră, iar dumneavoastră veți spune. Întrebarea mea este câți cai pot fi înhămați la o căruță? Întrebarea... Acum, imediat. Așa. Da. Deci 3, 2, 1, merge. Care este întrebarea dumneavoastră pentru boboci? 2 cai frumoși. Nu! Asta e răspunsul. Așa. Întrebarea este. Deci tu zici de ei. Câți cai sunt înhămați la o căruță? Asta trebuie să zic. spun. Numai atâta trebuie să ziceți. Câți cai sunt înhămați la o căruță? Max. Cât cai sunt înhămați în căruță? La o căruță, e bun. Da. Deci 3, 2, 1, merge. Așa. Și întrebarea dumneavoastră pentru boboci este? Cât cai este într-o căruță hamarz acum? Ok? Da, așa. Și acum ea va zice, iar răspunsul este... Vreau să spuneți 2 cai frumoși. 2 cai frumoși. Nu, acum. 3, 2, 1, merge. Iar răspunsul întrebării este? 2 cai frumoși. Mulțumim. Felicitări.